Bună dimineața, suntem în a treia zi. Astăzi mergem la plajă și la încă un templu. Ziua de ieri a fost mișto. Plecăm în a treia zi să vedem ce se mai întâmplă. Pa! Am venit la Canggu Beach și am găsit pe net că Canggu Beach ar fi cea mai șmecheră, printre cele mai șmechere, cele mai frumoase plaje. Senzație! Nu e așa, prieteni. Dacă veniți vreodată în Bali, fugiți de Canggu Beach, că sunt doar povești. Stați să vă arăt cum arată această. Adică e o plajă, nu e nimic special la ea, dar e destul de jegoasă. Cam asta e pe la Canggu Beach, nimic special. Da, într-adevăr, sunt valuri mari, dar asta nu e o problemă. E destul de urâțică și miroase și destul de urât. Se mai întâmplă și de astea. Mergem și ne încercăm norocul în altă parte. Ideea e că pozele de pe net nu prea bat cu realitatea. Frumos pe aici, nu mai venim. Nu știu dacă plaja are tot timpul valuri. Într-adevăr, poate că e căutată pentru surf. Dacă n-ai treabă cu surf și doar vrei să te relaxezi, nu e neapărat locul în care să vii. Asta e un râu. Aoleu! Asta e un râu care dă direct în mare, un râuleț restul de jegos, ceea ce nu e chiar fain. Spuneți, vă rog, ce ați încercat să faceți? La versez acest canal jegos și în schimb, oricum am modat și mai tare pentru că trebuie să mă spăl și mi-a și scăpat pălăria în canal. Bună ziua și bine v-am găsit de la Tanah Lot Temple. Până acum am mers tot în partea de jos a insulei și astăzi am urcat un pic spre nord, de fapt spre nord-vest. Am dus aici la un templu. Lumea, un pic am obosit astăzi, dar eu sunt în... Stai că... Ia uite că s-o pusă la pe tine. Eu sunt în formă, ca de obicei. Acolo vom ajunge, stai să întorc cămăruța. Aceea este destinația. Da, dacă am văzut în poză, mai trebuie să și intrăm, că e mai ieftin dacă ne uităm doar la poză. Unde, doamna? Unde? Aici în Gheretuță. Hello! How are you? We pay this to you? How do I get? Okay. 3? 3. Ah, it's very dry. 30,000. How much? This is 30. Sorry. 30. Yeah. 3. One free or free zero? 30. 30. 40. Ah, 40. 40, ok. Ok. One it's 40, yes? Nu, una e 10.000. Ah, one. 30.000 în total. Nu că e 40.000. 30 Dar m-a arătat 4 degete. No. One is 40. Nu, mă, taci din gură. Ok. Ah, it's okay. Yeah. Like this, it's okay? Yeah. Thank you. How is the temple? It's very beautiful? Yes, beautiful. Beautiful, thank you. Uite că seamănă cu Mia. Credeam că sunt mai scumpe astea de aici, fake, decât alea fake de la lângă Ah, noi. da, dar noi vorbeam despre tricourile hardcore. Nu, eu vorbeam Astea sunt fake-uri mai scumpe. Ziceam că fake-urile E fericit de băiatul ăsta. Eu și căciula mea. Să nu mă ia soarele. Practic am dat bani să intrăm la tarabe. La finalul tarabelor găsim și un templu. Să sperăm că arată frumos. Eu zic că nu-i fake, dar hai să vedem. Hello! How are you? Oh, sorry. Câte am văzut în poze, aici de obicei poate fi apă, de exemplu, și să nu poți să treci tot așa de ușor, să-mi înfrunt fricile și să mă duc să vă șarpe sau. Nu.
M-am spălat și eu. Transport marfă. Transport materiale de construcție. Direct la domiciliu. Vin la restaurant la băiatul ăsta. Poate îl găsim pe aici. Mi-am luat o bere reprezentativă. Să fie bine. Gata cu templele pe ziua de azi. Dimineața până acum am tot vizitat partea de jos și de acolo de pe lângă Cuta. Mai avem o zi de cazare în Cuta, dar noi am cam vizitat ceea ce credem noi că merita să fie vizitat. Așa că am venit până aici la Ubud, pe lângă Ubud, la cascade, pentru că avem 5 nopți și în Ubud, dar la câte chestii am văzut că merită vizitate pe aici, nu știm dacă le acoperim pe toate. Așa că am zis că să folosim ultima zi în Cuta, să venim până aici să vedem ce găsim. Suntem la cascada Canto Lampo. Cum ai? Intrăm. Aici avem o maimuță nervoasă. Ce te încorci, bă? Răule. Dar nu-i maimuță. E doar un nene cu mai multe mâini. Very beautiful. Ce fain se vede. Hello. Very good. How are you? Thank you. Have a nice day. Bye bye. Sunt cele mai tipice conversații. Hello, how are you? Good. How are you? Good. Hello. Hello. How are you? Very good. How are you? Thank you. All good. Ce te strâmb, moșule? Ce ne ceartă pietățile de aici? Suntem aici la cascadă, toată lumea stă la coadă, la poze. Adevărul că e chiar frumos. Doamna asta din fața mea așa o picat mai înainte pe aici, era să-și piardă ochelarii. După cum vedeți, stă la coadă. Și într-o parte și în cealaltă. Oh, thank you, sir! Era simplu într-un bolvan, dar șeful de aici știe și m-a atenționat. Hai, ce zice, băieți? Rog! Thank you! S-a făcut un pic de coadă. Uitați aici, Infinity Pool natural. O sculptură. Gata cu prima cascadă. Ca la nebuni. Hai că deja nu mai au răbdare. Veni să mâncăm într-un loc super liniștit, care arată și super bine. Și a fost și mâncarea foarte ieftină. E printre primele restaurante care sunt chiar la marginea drumului și nu se aude nebunia de pe drumuri. Mango Lango! Mango Lango! Bye bye! Foarte fain! Am ajuns la a doua cascadă, Tibumana Waterfall. Hello! Good afternoon, my friend. Good afternoon. Is this beautiful waterfall? I think so. Which is the best waterfall? The best waterfall, so many waterfall around here and in Bali actually. Yeah? Ok. Deci toate sunt frumoase. Dacă eu mi-aș vinde marfa, aș zice că a mea e cea mai faină, nu? Ce vă mai acolo? Scoți orezul? Nu mânca orezul, mă! Forbidden. Hi, America. Hello. How are you? Not so bad. Yeah. Yeah. You should say very good. Not so bad. Maybe. Vous parlez français? No, English. English? Just normal. Normal. Yeah, not Not something- excellent. Not excellent. Just not very. Normal. If we buy one, you are feeling very good. Of course. So maybe would you like to have it now? I'm full. We just ate. Maybe after we come back from the waterfall, maybe. Where you come from? Romania. Romania. Many Romanian like corn. Yes, that. Because my sauce use butter, garlic, salt, and then lemon. Okay. Thank you. My name is Dana.
Alex, nice to meet you. Yeah, nice to meet you. Nice to meet See you you. later, Alex. See you. Ține podul. Wow. Mă duc să fac băiță. Nu există lumea asta. Uite cum stau căței. Uite cum îi pune pe motocicletă. Dacă și pleacă cu ei, e cel mai tare. Uite cum pleacă cu ei. Nu există. Drum bun, colegii. Doar că se vede că e fake. How much is this? This one, 150 la boss. Nu-mi dau seama, ia uite la mine. For real? Yes, very real Louis Vuitton, yes? 50,000. Authentic. Huh? Authentic Louis Vuitton, yes? Louis Piton. For you? No, thank you. Gata și cu cascadele, gata și cu puta. Mâine dimineață plecăm spre următoarea cazare la Nusa Penida, ceea ce înseamnă că trebuie să ne trezim de vreme ca să prindem bacul de la ora 8. Asta înseamnă că trebuie să ne trezim la ora 5. Vom sta 4 nopți acolo și după aia mergem în Ubud. Noapte bună. See you tomorrow.